Să fie Domnul. Amin. Vreau să vă invit să vă ridicați să dați citire textului din Epistola către Efeseni, capitolul 2, de la versetul 1. Efeseni 2:1. Și cuvântul Domnului spune astfel: voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre în care trăiați odinioară, după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării. Între eram și noi, toți odinioară, când trăiam în poftele firii noastre pământești, când făceam voile firii pământești și ale gândurilor noastre și eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har sunteți mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăția harului Său, în bunătatea Lui față de noi în Hristos Iisus. Căci prin har ați fost mântuiți, prin credință, și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu, nu prin fapte ca să nu se laude nimeni. Căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos Iisus pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Amin. Vă rog să vă așezați. În dimineața aceasta, Dumnezeu mi-a pus pe inimă să aduc un mesaj din textul care l-am citit. Și cum obișnuiesc, înainte de toate, vreau să fac un context istoric. Orașul Efes era un important oraș în Imperiul Roman, când Apostolul Pavel a scris epistola aceasta, dar și în primul secol. Se spune că a doua cea mai mare bibliotecă din Antichitate era acolo. În Efes, în perioada aia, locuiau aproximativ 350.000 de oameni. Ceea ce pentru perioada de atunci era mult. Era un oraș mare, un oraș prosper, aproape la mare, construit undeva pe un laștină. Din cauza asta și acum, orașul e mult mai departe de mare. Orașul și-a pierdut importanța la un moment dat și au venit râurile, le-au fundat canalele și nu mai fumare la câțiva kilometri departare acum. Și ce era mai important, avea o construcție. Templul zeiței Artemis, sau Diana, zic unii. Dacă citiți în Fapte 18 și 19, să vedeți că Apostolul Pavel a fost acolo de 2 ori, în călătoriile sale misionare. Și prezintă problemele care le-au creat venirea creștinismului. Apostolul Pavel sus acolo și a început să ridice biserica. Și mai mult de atât, Apostolul Pavel a făcut o școală de gândire. Adică a luat și a creat ucenici în Efes. Efes, v-am spus, era un important centru. În anul 550 înainte de Hristos a construit templul. Era una dintre minunile, cele 7 minuni ale lumii antice. Era foarte frumos. Vedeți că templul lui Solomon nu a fost acolo inclus. Era o clădire foarte impozantă, din marmură. Acum au mai rămas niște ruine și niște poze făcute de ei. Dar ei se mândreau cu templul ăsta. Se zice că era cea mai frumoasă clădire care exista atunci. Așa spun unii. Era un oraș foarte important atunci. Efesul, acum nu mai există decât niște ruine. În Turcia de astăzi. Dar el a fost distrus. Un băiat a zis că eu vreau să ajung în istorie. Era un băiat normal. Și el a zis, pe n-am cum să ajung în istorie, că nu o să fiu niciodată un general sau un... Și ce a făcut? O dat foc la templu. Și a zis, nu, acum toată istoria o să mă cunoască că eu l-am distrus. Și la câțiva ani după a venit Alexandru cel Mare, care a cucerit Imperiul înainte de Imperiul Roman, Imperiul Grec, și a reconstruit templul. Iar în 262, după Hristos, au venit un popor și l-au dărâmat. Și de atunci, fiindcă Turcia de atunci era creștină, ori zis, nu, acum la ce să construim noi suntem toți creștini? De ce am reconstruit templul zeiței Diana, care nu mai făcea parte? Și nu l-au reconstruit. În a doua, Apostolul Pavel a avut niște
niște drumuri misionare. Și în a doua călătorie misionară, așa prezintă călătorie misionară, ajunge la Efes, vine de la Corint, vine pe mare, dar nu stă un timp foarte scurt. Dar a treia, care începe în anul 52 după Hristos, revine la Efes și atunci stă foarte mult timp. Atunci stă, unii spun că chiar 2 ani. 1 an și ceva, 2 ani. Și atunci formează o școală. Când am vizitat Efesul cu Doro și cu Mișu și Carmina, școala unde era el, și fizic, pentru că în fapte, dacă nu mă înșel, în fapte 19:9, pot să afișez. Unde el a pus exact problema cu care se ocupau, degenerarea în care trăia Efesul atunci. A pus-o undeva din anfiteatru, unde stăteau oamenii care aveau bani și se uitau la sclavii care munceau, problemă socială, unde biblioteca care era, de fapt, avea un tunel ascuns și ei spuneau că merg bărbații, ziceau, noi mergem la bibliotecă să învățăm și, de fapt, avea un tunel care mergea în bordel, unde erau femeile ușoare, unde un împărat roman și-a făcut un templu și se credea Dumnezeu. Și Apostolul Pavel, în mijlocul tuturor, în centru acolo, și-a făcut o școală și a început să combată, exact combătea probleme cu care se confruntau societatea de atunci. Și le arăta nedreptatea care o făceau ei. Și biserica din Efes devine un centru important. Dacă citiți prin Biblie, v-am spus, în Fapte Apostolilor 18 și 19 apare biserica din Efes, lucrarea care a făcut Apostolul Pavel sau Dumnezeu care a făcut-o prin Apostolul Pavel. Apare Timotei care a fost în Efes. Tihic este amintit în epistola către Timotei. Și apare și în Apocalipsa. Când vine Duhul și spune celor 7 biserici din Apocalipsa, în Apocalipsa 2, cu 1, nu trebuie să afișezi dacă nu vrei. Poți, dacă nu. Și spune bisericii din Efes, îi spune Duhul, zice, pentru că ți-ai pierdut dragostea din tâi. Epistola, spun teologii, epistola lui Pavel către Efeseni, către biserica din Efes, de fapt este o epistolă trimisă către bisericile de jur împrejur, nu specifică lor neapărat. Era pentru toate și a fost dată ca și alte epistole, cum e epistola către Coloseni, către Filimon. Este dată și altora și a fost dată să fie citită pentru că erau probleme cu care se confruntau. A fost scrisă când Apostolul Pavel era în închisoare în Roma. Epistolele acestea au fost scrise când el era în închisoare. Acum nu vă imaginați că Iulian a povestit de închisoare. El nu era închis. El era în închisoare în urma aștepta judecata. Și fiind cetățean roman, a fost dus la Roma să fie exact împăratul roman. El avea ostași care îl urmăreau peste tot, dar el putea să se plimbe, avea dreptul să-i scrie cineva. Că Apostolul Pavel nu el scria scrisorile, avea un scrib, avea cineva care îi scrie epistolele. Deci, cumva conceptul de închisoare cu care el se confrunta nu era același. El era închis, dar era plimbat, el se putea mișca cât de cât. Avea oarecare libertate. De aceasta putea să scrie, să întâlnea cu oameni, aveau grijă de el, îi dădeau să mănânce. Și în textul care l-am citit, începe cu o analiză a cum este lumea. O analiză acum și ne include și pe noi. Se include și pe el. În textul care l-am citit zice, erați morți în greșelile voastre. În păcatele voastre. Pentru că păcatul este cel care ne desparte de Dumnezeu. Și prezintă lumea pe care în ultimele duminici am amintit de Ioan 3:16, care spune pentru că Dumnezeu a iubit lumea. Și Apostolul Pavel prezintă lumea, dar prezintă exact și Ioan 3:16. Nu trebuie să afișez. Îl prezintă exact. Asta e lumea în care și voi făceați parte, asta e lumea din care și voi ați fost odinioară și asta e lumea pe care Dumnezeu a iubit-o așa de mult, încât să jertfi pentru ea. Și spune Apostolul Pavel, asta suntem. Sunteți voi, suntem și noi. Zice în versetul 2, după mersul lumii acestea, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează în fiii neascultării, adică eram niște copii a Satanei, pentru că
noi, ca oameni, înainte să fim salvați de Iisus Hristos, făceam lucrurile care le fac doar fiii neascultării, zice Cuvântul lui Dumnezeu. Adică oameni care nu ascultau de Dumnezeu și de glasul lui Dumnezeu, de voia lui Dumnezeu și nu o făptuiau. Și Apostolul Pavel zice, ăștia erați și voi, eram și eu, eram cu toții. Până când? Până când Harul lui Dumnezeu. În versetul 4, chiar la început, când prezintă tot răul, prezintă lumea care e rea, prezintă lumea care e întoarsă pe dos, prezintă lumea parcă ar descrie în zilele noastre. Și spune versetul 4, dar Dumnezeu. Pentru că de fiecare dată când este prezentat ceva, intervine, dar Dumnezeu. Pentru că important nu era cum eram noi, pentru că important nu suntem noi, pentru că important este Dumnezeu. Importanța, accentul se pune pe Dumnezeu. Și Apostolul Pavel vine în versetul 4, după ce a prezentat asta și spune, dar Dumnezeu își arată ce dragostea. Dumnezeu își arată mila. Dumnezeu își arată ce bunătatea. Ăsta e Dumnezeu în contrast, în antiteză cu lumea aceasta care este rea, vine Dumnezeu care este bun. Lumea asta care e lipsită de ascultare, vine Dumnezeu care ne învață să ascultăm de El. De ce? Pentru că scopul nostru cu care am fost creați este să ascultăm de Dumnezeu. Pentru că atunci când Iisus Hristos vine și prin jertfa Lui de la Golgota, vine și ne ia și zice, de acum nu mai sunteți fii a neascultării, sunteți fiii lui Dumnezeu și ne strămută din împărăția întunericului. Pe noi ne ia și ne zice, voi sunteți fii ai luminii și străiți în împărăția lui Dumnezeu. Când ne ia și ne transformă, Dumnezeu ne deschide ochii și ne pune pe calea care trebuie noi, pentru care am fost noi creați. Dumnezeu ne ia și spune, ăsta e scopul vostru pentru care ați fost voi creați. Ce faceți voi acum este din cauza păcatului. Din cauza păcatului care crește în noi, în fiecare sau în fiecare din voi, crește ce? Dorința asta de a păcătui suntem. Și vine Hristos și ne ia și ne pune. Un alt aspect care l-am citit și foarte important și cu care m-am bătut puțin este mântuirea prin har. În versetul 5 zice că erați morți și ne-a dus la viață cu Hristos, prin har sunteți mântuiți. Și în versetul 8 repetă. Prin har sunteți mântuiți. Și apoi pune o virgulă și zice prin credință. Pune versetul 8. Te rog. Prin credință. Și atunci eu am stat și m-am gândit, păi stai puțin. Ori prin har, ori prin credință. Și dacă sunt amândouă, cum? Că nu îl specifică. Și am citit Biblia în limba engleză. Adică pasaje. În limba engleză folosește doi termeni diferiți. În limba română avem prin și prin. Prin har și prin credință. Dar în limba engleză e diferență. În versetul diferă pentru că prin har zice că e o metodă, un agent. Și când se referă prin credință, e o mișcare dintr-o parte în alta. În limba engleză, când zice prin har, zice ca și cum ai merge cu mașina. Mă duc acolo cu mașina. Este prepoziția aia care e folosită. Prin credință e altceva, zice prin. Ca și cum ai merge cu mașina printr-un tunel. E o mișcare care are început și sfârșit. În noi, dacă în limba română nu avem diferența asta de termeni, ei o au în engleză și am preluat de la ei. Deși traducerea Cornilescu este traducere din limba engleză. Și atunci adevărul este că harul, și mai departe, dacă citiți versetul 9, zice, în versetul 9 zice exact așa, nu prin fapte ca să nu se laude nimeni. Adică mântuirea ne este dată de Dumnezeu fără ca noi să facem nimic. Mântuirea ne este dată de Dumnezeu ca să nu se laude nimeni. Nu prin fapte. Eu nu fac nimica. Vă dau un exemplu. Am ascultat un scurt mesaj de la un american. Și zice, nu știu ce era, pastor sau ce era, nu știu. Și zice așa. Zice, majoritatea creștinilor, zice, imaginează-vă așa, te trezești, nu ești creștin, te trezești, nu nimic.
dimineața, citești din Biblie, te rogi, mergi la servici, te comporți foarte bine la servici, așa după voia lui Dumnezeu, dar se întâmplă ceva, mori și ajunge în rai. Tu crezi că ajunge în rai. Zice, marți dimineața, te trezești, dar te trezești așa cu stare, parcă ceva nu e în regulă cu tine. Încerci să citești din Cuvântul lui Dumnezeu, dar parcă nu înțelegi nimic. Zice el, încerci să te rogi, dar parcă nu ai răspuns, parcă starea ta nu ți-o oferă, parcă nu te simți aproape de Dumnezeu. Totuși tu te-ai rugat. Și mergi la lucru și la lucru mi-ai făcut câteva greșeli. Și dacă mori, ai șanse, din părerea noastră ca și creștini, avem șanse 50-50. 50-50 să mergem, nu știm, parcă starea noastră. Și zice, miercuri te trezești târziu. Miercuri te trezești târziu și ca să ajungi nu întârzi la serviciu, nu te mai rogi, nu mai citești din Biblie, te duci la lucru, ești repezit, faci prostii, te enervezi pe ceilalți din jurul tău, dacă se întâmplă ceva, să mori, tu înseamnă că ești sigur, tu nu mai ajungi în rai. Asta e concepția care o avem noi creștini. Mulți dintre noi cred în lucrul ăsta. Și cuvântul lui Dumnezeu spune aici, mântuirea, viața veșnică, este un dar de la Dumnezeu. N-are nicio legătură ceea ce fac eu și eu am predicat în biserica asta, trebuie să fim pregătiți pentru rai, trebuie să facem, dar diferența o face de concept. Pentru că mântuirea nu atârnă de noi, mântuirea nu ține de mine. Eu nu mă pot mântui, indiferent ce fac eu nu mă pot mântui. Pot să fiu cel mai bun creștin. Mântuirea e un dar de la Dumnezeu. Și atârnă exclusiv și 100% de Dumnezeu. Dar ce pot să fac eu? Aici intervine credința. Aici vine credința. Pentru că harul pe care eu îl primesc ca dar de la Dumnezeu vine în urma credinței. Pentru că Cuvântul lui Dumnezeu spune credința vine în urma auzirii și credința în Iisus Hristos. Și în momentul ăla vine harul peste noi. Harul ne este dat, adică salvarea, adică mântuirea ne este dată nouă. Când îl conștientizăm pe Dumnezeu, pe Iisus Hristos, ca singura cale ca să ajungem la mântuire. Se face prin Iisus Hristos, care e Fiul lui Dumnezeu. Când credem că El e Fiul lui Dumnezeu și știm că El e Fiul lui Dumnezeu și spune, Doamne, eu îmi dau seama că până acum am trăit greșit. Eu îmi dau seama că până acum eu am stat departe de Dumnezeu și mi-am dat seama că scopul meu ca și om a fost greșit până acum. Pentru că în viața mea nu trebuie să existe eu, ci trebuie să existe El. Trebuie să existe tu ca Dumnezeu și ceilalți din jurul meu. Pentru că până acum mi-am pus preferințele personale, până acum m-am pus eu pe primul loc. Până acum universul meu este un tot, eu sunt centrul universului și toate lucrurile sunt în jurul meu. Și de când vine Duhul lui Dumnezeu și îmi zice la ureche, nu tu ești important. Eu sunt important. Nu tu ești centrul universului, ci Hristos e centrul universului. Din momentul ăla se schimbă. Și îmi dau seama că viața mea e trăită greșit și îmi dau seama că viața mea trebuie schimbată. Asta e credința care începe să crească. E credința care vine acolo. Și atunci harul lui Dumnezeu se revarsă. Și îmi dau seama că indiferent ce fac eu nu pot să merg la mântuire. Am prieteni care zic, dau bani la săraci. Și dau mulți bani. De ce? Ca să-mi fac o casă în cer. Și nu știu că casa aia în cer ține de Dumnezeu. Alegerea de a merge în cer ține de Dumnezeu. Sunt oameni care sunt oameni morali, care sunt oameni corecți, toată viața lor trăit corect. Țineți că și Domnul Iisus a venit tânăr bogat și spune, păzesc, toate le păzesc. Toate legile, dau ascultare și de legea lui Dumnezeu și de părinți. Împlinesc toate ca un formular. Când mergi undeva să faci un formular și trebuie să bifezi niște căsuțe. La ele erau toate căsuțele, mai puțin una jos. Și zice, un singur lucru. Nu te devin de tot ce ai. Un singur lucru a trânat de el. Și zice cuvântul lui Dumnezeu, i-a fost greu să facă lucrul ăsta pentru că avea avere multe. Pentru că viața lui era toată acolo. Pentru că pe noi nu suntem așa bogați, niciunul dintre noi, sau cel puțin nu știu eu. Nu suntem bogați ca să avem o bogăție. Noi toți avem probleme, cu toți ne confruntăm. Cum zicea Iulian, avem câte o datorie la cineva, la o bancă, și avem probleme. Și ne atârnă, vedeți, câte o chestie de bifat în chestionarul ăla atârnă.
Dar totuși cel mai important este să înțelegem că mântuirea vine de la Dumnezeu. Indiferent ce fac eu, nu mă pot mântui, dar eu pot face altfel. Pot să-mi cresc credința, pot. Pot să ajut să fac ce care e voia lui Dumnezeu și să fac. Știți că Dumnezeu nu dă de lucrare la oameni? Știți că Dumnezeu, ci prin oameni face El lucrarea Lui. Ne cere nouă, zice, merge și dați la săraci, merge și dați la cei nevoiași, protejați pe cei care nu se pot proteja singuri. Doar în lucruri miraculoase intervine Dumnezeu. În rest, lucrarea lui Dumnezeu e făcută de noi și zice, voi sunteți oglindirea mea, voi sunteți reprezentanții mei. Biserica lui Dumnezeu, asta este. Ăștia sunt oamenii. Ăștia sunt oamenii lui Dumnezeu. Zice, voi care trăiați odinioară, zice Apostolul Pavel, voi care erați acolo și făceați ce trecea prin minte și voi care credeți că ce faceți, faceți bine. Zice Apostolul Pavel, eu care înainte nu știam, înainte ca să Dumnezeu, Domnul Iisus să mi se arate și să mă întorc și să descoperă ce înseamnă Hristos. El care era în religia evreilor și era cineva și o cunoștea bine și o împlinea. Zice, eu trăiam în rând cu lumea. De asta tradițiile nu sunt importante. De asta faptele minore care credem noi că e mai ușor pentru noi ca oameni, e mai ușor să fac lucruri care le pot face și cred că mă duc la mântuire și am o conștiință în păcat. Că făcând lucrurile astea sunt bine cu Dumnezeu. Și vine cuvântul lui Dumnezeu, care este în toate religiile creștine. Toți au aceeași Biblie. Și vin și ține de practică, vin și spune aici, nu. Mântuirea ține de Dumnezeu și nu are nicio treabă cu noi. Adică noi nu ne putem mântui în sensul ăsta. Nu are nicio treabă cu noi, pentru că noi, indiferent ce facem, nu facem. Asta ține de Dumnezeu și Dumnezeu face. Dar totuși eu ce pot să fac, trebuie să fac. De ce? Pentru că mi se dă o responsabilitate. Nu pot să trăiesc cum trăiește lumea. Cum zice Apostolul Pavel, sunteți conduși de Satana, suntem conduși de cel rău. Și totuși eu sunt bine cu Dumnezeu. De zis pot să zic, dar nu înseamnă că e. Pot să zic ce vreau. Sunt într-o țară liberă. Pot să-mi fac eu religie nouă. Pot să mă declar eu Dumnezeu. Pot. Dar asta nu înseamnă că e bine. Asta nu înseamnă că e conform lui Dumnezeu. Oamenii sunt liberi să facă. Dar și noi suntem liberi să alegem. Și ce zice cuvântul lui Dumnezeu? Că păcatul înfășoară. Și ești legat cu lanțuri, zice. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că eu, păcatul ce face? Păcatul nu mă mai lasă să aleg eu. Păcatul atâta de pune stăpânire pe noi, dorința și lucrurile astea pun stăpânire pe noi când eu nu mai pot alege liber. Îți legat. Și vine puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu te leagă cu funile lui, cu funile de dragoste. Dumnezeu zice și vine și rupe lanțurile alea. Când nu te poți lăsa de ceva, Dumnezeu vine și le rupe. Și ce zice? Și ce acum alege. Te curăță în așa fel încât ai mintea limpede și spune, acum ai posibilitatea să mă alegi. Asta face Dumnezeu, nu leagă, Dumnezeu nu obligă. Îți dă șansa să poți să alegi. Dacă ești imaginea asta care deseori apare în Biblie ca un copac. Dacă ești undeva unde nu are nimeni să te ură, orice plantă moare, dacă nu are apă, dacă nu are lumina soarelui, moare. Dumnezeu asta face, curăță, sapă acolo, aduce apă de ce? Ca să dea rod. Și zice, nu, acum fă ce trebuie. Te-am curățit și te-am făcut, fă ce trebuie. Dar noi suntem oameni și noi de multe ori alegem greșit. Noi de multe ori, deși știm ce trebuie să alegem, ne e greu să alegem. Dar știți ce? Fiul lui Dumnezeu Iisus Hristos. Și El a fost ispitit ca și noi. Și El a trăit pe pământ ca și noi. Și a mers acolo la Tatăl și zice, eu știu prin ce trec. Eu îi cunosc pe fiecare și știu prin ce trec. Și de aceea Dumnezeu are milă de noi. De aceea Apostolul Pavel, în epistola, în scrisoarea care a scris-o, apare aici de multe ori și cu Dumnezeu Hristos. Pentru că El îi. Dacă vreți să beneficiem de Harul lui Dumnezeu, trebuie să venim la Hristos cu credință. Să credem în El. El e șansa. El e soluția. Am urmărit niște filmulețe. Am văzut pastori care contrazic cuvântul lui Dumnezeu. Am văzut oameni care au deraiat grav de la învățăturile biblice. Care prezintă, spun că n-am nevoie de Hristos. Hristos a fost un băiat de treabă, nici de cum Fiul lui Dumnezeu.
Zic că creștinismul trebuie să evolueze. Și eu sunt de acord, trebuie să evolueze. Dar nu în sensul ăsta. Sunt lucrurile care trebuie să fie stabilite clar. Cuvântul lui Dumnezeu zice așa, este o singură cale și Hristos e singura cale. Nu există altă cale. Oricum o dai, oricum faci. Trebuie să iubim pe păcătoși. Da, zice cuvântul lui Dumnezeu, iubiți pe păcătoși. Nu iubiți păcatul, dar iubiți pe păcătoși. Ne trimit, zice, nu vă trimit ca niște lucruri în mijlocul oilor, ci invers, vă trimit ca niște oi în mijlocul lupilor. Fiți înțelepți și fără răutate. Faceți lucrurile care eu trebuie să le fac, voi sunteți reprezentanții mei, fiți lumină. Asta ne cere Dumnezeu. Apostolul Pavel descrie o societate stricată, o societate condusă de oameni răi. Parcă ar descrie societatea de astăzi. Unde binele e trecut ca și rău și rău ca și bine. Unde modelele în societate, în loc să fie cele bune, sunt altele rele. Unde oamenii caută să devină oameni răi. Și nici de cum oameni plăcuți lui Dumnezeu. Și vine Apostolul Pavel într-un oraș ca ăsta, care n-au auziseră de Hristos niciodată, auziseră de evrei, că erau evrei. Dar n-au auzit de Hristos și vine și își face o școală și combate tot împotriva lor acolo, fără frică, ani de zile. Au fost bătut, au fost. Au făcut, oamenii de acolo s-au ridicat. Ați văzut cum, dacă citiți în Fapte 18 și 19, vedeți cum oamenii au început să facă din ce cauză? Că nu le mai ieșea banul, câștigul, cum o zis Iulian. Dacă ei făceau icoane pentru zeița lor, pentru zeița Artemis, dacă ei făceau și-o pierdut, zice, bă, acum nu mai cumpără nimeni, mă. Că ăștia nu lucrează în argint. Pierd, hai să... Și-au plătit niște oameni, și-au răsculat, și-au întors puțin cetatea, hai să dăm afară ăștia ce fac, vor să nu ne mai închinăm zeiței noastre. Au întors și ce-au făcut o revoluție, au încercat să-i omoare. Eu mai prins, eu mai omorât. Pentru că creștinismul de azi stă pe spatele celor care au murit de când e lumea. Pe spatele lor și pe spatele prorocilor. Pentru că ei au fost trimiși de Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu care i-a zis, indiferent ce faceți, de câte ori nu cântăm noi. Dacă trăim pentru Domnul și dacă murim tot pentru El. Nu suntem puși. M-am uitat la niște filmulețe cu ce se întâmplă în Ucraina. Nu-i departe de noi. Noi nu suntem puși acum acolo. Încă. Nu știu ce o să fie, Dumnezeu știe. Dar să fim conștienți că avem un Dumnezeu care ne cheamă la ascultare de El. Avem un Dumnezeu care zice, vreau să fiți ai mei. Vedeți că și Apostolul Pavel, accentul în textul care l-am citit, pe două lucruri a pus. Pe dar Dumnezeu. Pe Dumnezeu, accentul pic acolo, dar Dumnezeu are un plan. Și pe har. Și prin har. Prin Iisus Hristos. Care El este soluția pentru o societate corectă. El vine și restaurează lucrurile cum trebuie să fie dreptul, să fie drept și stricatul să fie stricat. Asta face Dumnezeu și în zilele noastre prin Duhul lui ce Sfânt. Vine și îndreaptă lucrurile. Am citit ieri un pasaj dintr-o carte și spunea, vrei o societate în care să fie dreaptă, îți trebuie oameni transformați de Dumnezeu. Oameni care nu le e frică. Oameni care să fie să conducă o societate și oameni care în spațiul ăla, în pătratul ăla care avem fiecare de făcut să fie oameni cu ascultare de Dumnezeu, oameni drepți, oameni care să facă ceea ce le cere Dumnezeu să facă pentru funcția care o au. Pentru că dacă ești președinte, zice Apostolul Pavel, Dumnezeu te-a pus președinte. Și ai o legitimitate, adică Dumnezeu zice, eu te-am pus acolo, dar trebuie să faci ce îți cere Dumnezeu să faci. Nu s-a spus de oameni. Dacă te-a pus director, dacă te-a pus angajat, dacă te-a pus indiferent ce te-a pus, nu aia trebuie să faci. Acolo unde ești, tu trebuie să faci voia lui Dumnezeu și să fie exact cum cere Dumnezeu de la tine. E greu. E greu când tot timpul ne uităm, pe lucrurile sunt stricate din Parlament. Lucrurile sunt de la șeful, de la firmă, de la el. El în loc să lucreze, merge în vacanță. Dar tu îți faci partea care îmi cere Dumnezeu responsabilitatea fiecăruia. La o școală militară, cea mai renumită din America, un decan, cred că era oricum ofițer,
au avut un discurs ori terminat un ciclu, școala, și au avut un discurs și el începe așa, zice, vrei să schimbi lumea, sunteți aici, sunteți tineri. La 22-23 de ani ai schimbat lumea dacă ai putea. Ai un avânt. Și zice, vrei? Începe prin a-ți face patul dimineața. Începe cu lucrurile mărunte care trebuie tu să le faci. Pentru că Dumnezeu asta cere de la fiecare dintre noi. Niciodată nu să zică, Popo, du-te acum și tu fii președintele României. Păi nici nu știi nimic. Nu. Nu. Dacă și pe Moise, Domnul Dumnezeu l-a crescut la casa împăratului și după aia l-a trimis în pustie încă vreo 40 de ani. O înțeles, el a cunoscut pentru că ca fiul al faraonului trebuia să știi cum să conduci o armată, cum să conduci o țară, trebuia să știi multe, chiar dacă el n-ar fi condus niciodată, n-ar fi fost faraon. Și Dumnezeu după aia le ia de acolo, din vârful piramidei și îl trimite în deșert, în pustie, unde au ajuns păstori și zice, nu. Și după încă 40 de ani, acum te pun, acum știi. Dumnezeu ne dă fiecăruia și puterea de care avem nevoie și înțelepciune. Și noi trebuie să facem responsabilitate. Întotdeauna accentul în epistole, în cuvântul lui Dumnezeu și în viața noastră trebuie să cadă pe Dumnezeu. Am prieteni care spun Dumnezeu meu e aici. Eu sunt. Da, lor este. Dar nu e la corect. Nu e la corect. Dumnezeu e, eu ce trebuie să fac eu pentru Dumnezeu? Că Dumnezeu față de mine își face totdeauna treaba. Zice cuvântul Dumnezeu, Dumnezeu e credincios, noi suntem. Credincioșie înseamnă când tot timpul ești cu El. Tot timpul El, eu fac ce trebuie. El își face, Dumnezeu tot timpul face ce trebuie pentru noi. Noi facem pentru El. Harul este că Iisus Hristos a murit pe cruce și nu stau eu atârnat pe o cruce, ci El a murit pentru păcatele mele. De asta este important ca în viața noastră să înțelegem că trebuie să punem accentul pe Dumnezeu. Anul trecut aveam o brățară în care spunea ce ar face Iisus și când eram și eu în clasa 9-a, 10-a, îmi spunea cineva, zice, așa trebuie să mergi și la orice decizie care o iei, să te gândești ce ar face Iisus acum. Ce ar face Iisus? Care ar fi decizia care ar lua Iisus? Și trebuie să o iau eu. Nu eu trebuie să mă supun voii lui Iisus. Nu eu trebuie să mă supun nu Dumnezeu voii mele, ci eu voii Lui. Planul meu trebuie să se suprapună lui planul lui Dumnezeu. Dacă eu ies din el, nu e vina lui Dumnezeu, e vina mea. Vin oameni și spun, uite-te cât rău e în lume, tu nu vezi războaie, crime, copii morți și așa mai departe. Și nu-i foc dacă Dumnezeu guvernează, nu-i pentru că omul s-a depărtat, pentru că au intervenit păcatul. E ușor să dăm vina pe altul în orice face. Dacă începe să cunoaște pe Dumnezeu, zice Dumnezeu, se deschid ochii și pricepem. Și ce pricepem? Pricepem că Dumnezeul nostru e întotdeauna bun, milos și are răbdare, are îndelungă răbdare, zice cuvântul lui Dumnezeu. Asta înseamnă că la un moment dat răbdarea se termină. Pentru că nu la fiecare greșeală e cineva care ne bate. Și Dumnezeu ne lasă timp să ne îndreptăm. Așa că mesajul din dimineața aceasta este accentul trebuie pus pe Dumnezeu. Și trebuie acceptat harul lui Dumnezeu, care este un dar prin care noi nu putem face nimic în privința harului, ci în privința credinței care totuși de la Dumnezeu vine, o putem crește și noi. Amin. Amin.